Mai pe scurt, așadar, trăim într-o țară în care toate instituțiile statului sunt controlate de o singură grupare, de fapt de o singură persoană. Ce înseamnă lucrul acesta? Asta înseamnă că toate instituțiile implicate, de pildă, în alegeri, în procesul electoral, sunt controlate de acest individ. Cum credeți dumneavoastră? Sunt posibile alegeri libere în asemenea condiții? Și poate să învingă un alt candidat decât cel pe care îl vrea acest individ? Evident, nu. Și acum hai să trecem în revistă instituțiile care au participat direct sau indirect la fraudarea alegerilor de duminică. Începem cu Curtea Constituțională, care a adoptat decizia neconstituțională de a trece de la alegerea președintelui de către Parlament la alegerea președintelui de către cetățeni. Vă întrebați de ce a ajuns Plahotniuc să accepte să alegem noi președintele? Pentru că el era convins că va proceda exact cum a făcut alaltă ieri, adică că va frauda scrutinul. Mai departe, nimic nu te ajută mai mult să fraudezi alegerile decât ceața în privința numărului de cetățeni din țară, pe de o parte, și a numărului de alegători, pe de altă parte. Cele două instituții responsabile de aceste două domenii, Registrul de Stat și Biroul de Statistică, sunt iarăși în mâinile lui Plahotniuc. Biroul de Statistică ne-a spus că nu știe câtă populație avem, iar Registrul că știe precis că avem 3.200.000 de alegători, tot cu cei din Transnistria și din listele suplimentare. Nu vi se pare absurd să nu cunoști numărul populației, dar să știi precis câți alegători sunt? După care a pornit mașina tipografică și a tipărit 3.200.000 de buletine, care mașină tipografică este de asemenea controlată de același Plahotniuc. Credeți că având el această mașină la îndemână nu a luat niște zeci de mii de buletine așa, na всякий случай? Numai nu spuneți că buletinele erau păzite bine. Erau păzite tot de oamenii lui. Mai departe, la începutul campaniei electorale aflam dintr-o investigație jurnalistică că Igor Dodon își finanțează campania cu bani din străinătate. Aici, procuratura trebuia să se autosesizeze, să sesizeze cecul, iar cecul operativ să-l scoată din campanie pe Dodon, așa cum l-a scos în 2014 pe Usatăi, și să-l dea pe mâna justiției. Dar cum se putea întâmpla așa ceva când și procuratura și cecul sunt ale lui Plahotniuc? Continuăm. Sărim peste turul 1 și ajungem la turul 2, când se întâmplă două minuni. Guvernul refuză să deschidă secții suplimentare de vot în străinătate și să majoreze numărul de buletine pentru acestea. După care Comisia Electorală Centrală primește un telefon, nu se știe de la cine, și ceea ce nu a putut face guvernul pentru alegătorii din străinătate, face un telefon misterios dat cecului pentru alegătorii din Transnistria. Numărul de buletine pentru aceștia este suplimentar. Vine ziua alegerilor și deja știți ce se întâmplă. Cei din străinătate nu au buletine, nu pot vota. Cei din Transnistria sunt aduși gratis cu autobuzele și plătiți ca să-l voteze pe Dodon. Aici deja trebuia să intre în funcțiune poliția și SIS-ul, care să-i prindă pe cei care îi plătesc și îi aduc la secțiile de vot pe Transnistria. Dar poliția și SIS-ul ce? Sunt controlate de același Plahotniuc. Toate astea, pe lângă simple și primitive găinării pe care le-au comis deja băieții de la CEC, cum ar fi schimbarea voturilor lui Dodon cu ale Maii Sandu, și nu știm cum, toate în favoarea lui Dodon, votul morților, votul celor plecați, și fiți siguri că zilele apropiate o să mai aflăm și alte procedee, minuni și șmecherii comise de oamenii lui Plahotniuc. Mai pe scurt, eu ce vreau să vă spun? Că în țara asta nu se mai poate face nimic, nici alegeri, nici economie, nici democrație, atâta timp cât aici există un Plahotniuc. Nimic.